Frumoși mei dragi, bine ați venit, dragilor! Astăzi vom face o etalare specială, să spunem într-un fel sau altul, despre iubire sau în legătură cu partea sentimentală. Am avut un vis acum câteva serii în care visam că făceam o etalare de iubire specific, cu detaliu, da? Cum și inclusiv maniera în care să scot cărțile. Așadar, am considerat că acest vis a vrut să-mi nu știu, reveleze faptul că probabil unii dintre voi mai aveți anumite mesaje de auzit de pe acest canal și m-am hotărât să fac etalarea exact așa cum am visat-o. Va fi o etalare foarte scurtă, vom scoate o singură carte la început și apoi vom scoate încă 3 să vedem toată imaginea de ansamblu a mesajului principal care iese. Ceea ce vedeți aici este un material pe care îl pregătesc pentru cursul de astrologie, ignorați, nu are legătură cu ceea ce facem astăzi, așa că vom începe ca întotdeauna cu cei care aveți o relație, să vedem care este, nu știu, mesajul principal pe care trebuie să-l mai auziți de pe acest canal și vom vedea ce iese. Ok, a sărit deja, nu are o valabilitate această etalare, nu pot să spun că e doar pentru luna octombrie, poate să rezoneze, pentru că oricum în tarot nu există timpul, să rezoneze în orice moment când veți găsi această etalare. Avem asul de spade ca temă principală, să spunem. Asul de spade este asul adevărului, dragii mei, este asul care ne arată o energie de e nevoie să rezolvați ceva prin comunicare, însă o comunicare sinceră, deschisă, unde să punem punctul pe i, cu ce se întâmplă în relația noastră, ce se întâmplă cu fiecare dintre noi, ca să putem să rezolvăm. Este asul, sau hai să spunem așa, care ne arată faptul că se pot rezolva lucrurile dacă și numai dacă ne deschidem către această comunicare sinceră, da? Doare sau nu doare, adevărul este cel mai bun întotdeauna. Hai să vedem cu ce vine la pachet. 9 de cupe, ok, au mai sărit încă 3 cărți, le luăm, dacă au vrut să sară, le luăm. Avem eremitul, regina de bâte și soarele, vezi? Deci aici ca și cum totul e bine când se termină cu bine. La capătul cărților, luna. Luna este un indiciu foarte mare care ne arată faptul că s-au reprimat anumite lucruri, că există un trecut în această relație, un trecut apăsător, un trecut secretos, dacă vreți. Există anumite, nu știu, intimități sau secrete care vor să fie ținute în continuare supreși. Mă refer la secretele familiei, la secretele relației, nu pentru că tu ții un secret sau pentru că celălalt, partenerul tău, ține un secret. Amândoi mențineți această imagine de lasă să știm doar noi. Este o foarte bună imagine a rufelor murdare care se spală în familie. Când vrem să ne rezolvăm anumite lucruri prin care am trecut, lucruri care ne-au apăsat, care ne-au adus în stări de depresie, de ce nu, lucruri care ne-au consumat de energie, evenimente care s-au transformat sau ne-au transformat viața într-un coșmar în ultima perioadă. Aici vorbim despre, ok, rufele murdare se spală în familie, nu trebuie să mergem să spunem la nimeni, în principiu, ce se întâmplă în viața noastră, însă trebuie să fim dispuși să scormonim în acel trecut dureros, să scoatem la suprafață tot ca să putem să eliberăm. Soarele pentru mine, primul cuvânt cheie al soarelui nu este fericirea, este eliberarea. Eliberarea și vindecarea. Până nu se face un proces de conștientizare a acelui trecut care ne-a făcut ca relația noastră să fie una de coșmar, poate în ultima perioadă, și până nu punem cărțile pe masă și punctul pe ei, cum vrem noi să ne vindecăm și cum vrem noi să ne eliberăm, da? Acum, poate să fie o chestiune de mândrie. Fiecare dintre cei doi parteneri au mândria lor. Eu vreau să te întreb așa, vrei să ai dreptate sau vrei să fii fericit? Sau mă rog, voi ca relație, vreți să aveți dreptate fiecare dintre voi sau vreți să fiți
cu adevărat fericiți și să vă vindecați și să reparați această relație sau problemele care există. Atât. Tu răspunde la această întrebare sau răspundeți voi împreună la această întrebare și apoi veți găsi soluțiile, da? Eremitul este energia celui care caută soluții. Regina de bâte este și ea foarte mândră și orgolioasă, ăsta este mândru și orgolios ca și cum, da, am ajuns la 40 ceva de ani, 50 de ani, că trebuie să stau să, nu știu, să mai scormonesc și să mă, da, sau să mă ascund. Nu, domne, aici e vorba despre, ok, dacă vrem cu adevărat să rezolvăm, nu ne rămâne altceva decât să scormonim și să acceptăm faptul că suntem amândoi la o vârstă, am ajuns la o vârstă în care nu trebuie să mai fim ca niște adolescenți mândri, ci ar trebui să ne centrăm, să ne rezolvăm cu adevărat problemele, punând punctul pe ei și scoțând toată mizeria pe care am ocolit să o vedem și să o așezăm pe masă și să zicem, uite, astea sunt căcaturile noastre, ce facem cu ele? Îmi cer scuze pentru limbaj, însă cam așa sună pe românește această combinație de cărți. Da. Așadar, lăsați mândria la o parte și așezați-vă ca doi oameni maturi, conștienți, dacă vreți, bineînțeles, dacă nu, aici, na, asul dreptății, dacă fiecare o ține pe a lui și nu se pune punctul pe ei și nu se scoate toată mizeria de supreș, eliberarea poate fi și în altă manieră, da? Eliberarea poate să fie fiecare ne vedem de drumul nostru. Aici avem imaginea burlacilor, ca și cum ne eliberăm. Eu mă eliberez de tine, tu te eliberezi de mine și o luăm pe drumuri diferite. Poate fi și asta. Nu am imaginea unui divorț sau a unei despărțiri, însă dacă aici e o chestiune de mândrie în care niciunul dintre noi nu vrea să sau unul vrea și altul nu, na. Atunci de ce nu poate ajunge acest mesaj să se transforme, să spunem așa, într-un a scoate din dulap toate acele mizerii și a le expune. Le expun să vadă toată lumea că de fapt eu vreau să rezolv situația, însă tu nu vrei, da? Acum, aici rămâne la alegerea voastră, dragii mei, eu nu pot să spun mai mult de atât. Asta este ceea ce eu am simțit să transmit pentru cei care au o relație. Hai să vedem racii singuri, ce se arată pe la voi, dragii mei, care este mesajul principal pentru voi. Ia uite turnul, wow! Acum turnul vine și el tot cu eliberare. Poate că aici unii dintre voi acum vă simțiți mai ușurați. A fost un colaps emoțional, într-adevăr, în ultima perioadă. Poate că n-ați fost pe roze în totalitate din punct de vedere sentimental, însă aici ca și cum, ok, ducă-se. Aici mesajul cu turnul ca și cum praful și pulberea s-a ales de o relație pe care am avut-o, însă acum mă simt ușurat. Da? Nu mă mai simt distrus. Poate fi și imaginea distrugerii. Unii dintre voi poate sunteți la pământ. Nu știu, hai să vedem. Putem să încercăm să interpretăm și genul ăsta de mesaj, să zicem așa. Ok, au sărit cele 3 cărți. Avem 9 de spade, 6 de cupe și îndrăgostiții. La capătul cărților 10 de cupe. Ok, pentru cei din prima variantă, care e ca și cum imaginea celui care respiră ușurat acum, după un colaps emoțional, poți să spui că respiri ușurat, însă mintea ta tot te duce, atenție, pentru că unii dintre voi probabil că nu vă dați seama că sunteți într-un fel sau altul între, da? Sunteți la o răscruce de drumuri, între eliberare totală, dar în același timp și un soi de buclă de ce a trebuit să mi se întâmple asta.
Aici e doar o chestiune de alegere, da? E ca și cum, doamne, tu alegi cum vrei să simți această eliberare, cum vrei să simți ruptura de celălalt, pentru că aici vorbim despre o relație ruptă probabil, da? V-ați despărțit recent unii dintre voi. Recent nu vreau să spun ieri, da? Mă înțelegeți. Mai ales pentru cei care încă simțiți acest colaps, această durere, însă ești pe cale să respiri ușurați sau poate unii chiar respirați ușurați, însă aici vorbim despre ok. Încă mai există amintiri la care te întorci din când în când. Dacă nu vrei să prelungești agonia, pentru că turnul poate să fie un soi de agonie, mai ales cu 9 de spade aici, poate ar trebui să alegi, de-aia am spus că e o chestiune de alegeri, aleg să Dacă aleg să mă eliberez și să mă simt ușurat, trebuie să aleg să nu mai las gândurile să mă ducă mereu și mereu la acele amintiri, că sunt ele prăpăstioase, că poate eu mă gândesc doar la cât de mult rău mi-ai făcut, da? Că m-ai părăsit sau că, nu știu, nu mai suntem împreună. Însă mă pot duce și pe cealaltă parte în care mă simt vinovat pentru că puteam să fac mai mult și n-am făcut. Sau mă gândesc doar la clipele frumoase și trec printr-un colaps emoțional. Nu știu ce să zic, mesajele așa îmi ies, așa vi le spun. Pentru, hai să zicem, o altă variantă de raci singuri aici ar putea să fie acest colaps emoțional legat de faptul că pierderea acestei persoane încă te afectează, nu ți-ai revenit. Și aici este imaginea faptului că probabil ar trebui să recurgi, îmi vine să spun, într-un fel sau altul, la a alege să simți durerea, dar pentru a înțelege ceva, pentru că turnul întotdeauna vine și spune asta trebuia să înveți de aici sau asta trebuie să înțelegi din ruptura asta, din situația asta. Ce trebuie să înțelegi probabil aici? Faptul că relația oricum nu existau baze solide și că nu mai ai de ce să-ți bați capul, să stai și să plângi în continuare după persoana asta care nu mai este în viața ta. Unii dintre voi puteți să recurgeți, da, la familie, să vă, nu știu, așa, să vă simțiți. Racul trage către familie, are nevoie să se simtă sprijinit, să simtă că este protejat, să se simtă protejat emoțional, așa că du-te, caută căldura familiei ca să poți să te repui pe picioare. Dar aș spune mai repede că și la voi este tot alege să nu mai lași să te afecteze atât de mult pierderea acestei persoane, pentru că nu exista, nu avea, e ca și cum nu avea șanse să ajungă mai departe. Nu erau bazele solide. În orice moment putea să se întâmple același lucru. Puteau să mai treacă 2 ani, 3 ani, 5 ani și tot la dezastru se ajungea. Nu se ajungea la o construcție sănătoasă, da? Cam asta este ceea ce sunt aici pentru voi. Nu mai am altceva, dragii mei. Sper că v-au fost de folos mesajele. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!